de 5 ani fac Forever. Este singurul loc în care partenerii noștri pot vedea ce înseamnă Forever, ce idee de afaceri deosebită este și în ce fel ei pot să-și construiască propria lor afacere de viitor. În această echipă am întâlnit oameni care au avut încredere în mine. Suntem aici pentru timp de calitate pentru noi și copiii noștri. Am venit la Success Day să încărcăm bateriile. Este singura modalitate ca să cresc, singura modalitate în care mă pot conecta la sursa de energie maximă. Niciodată nu am lipsit de la ziua succesului, pentru că eu cred că îți asigură acea dezvoltare personală pe care n-ai să înveți în nicio altă școală.